Slavă Domnului că există Dumnezeu și că rătăcirea a fost numai la mine și Dumnezeu nu s-a rătăcit niciodată de mine, a știut exact unde sunt. Simt că e o lumină în mine care își poate mări intensitatea atunci când fac anumite lucruri. Cred că, de fapt, caut să văd cum se dezvoltă mintea umană atunci când are de face cu binele, când are de face cu bunătatea și trebuie să recunosc că, datorită tinerilor, ajung să asist destul de mult la partea aceasta. Cine, ce și de ce? Ioana Alexandra este o persoană care își dorește să facă ceva bun în viața aceasta. A început prin a căuta să creeze un mediu mai bunuț pentru viitorii ei copii și ulterior a extins aria prin a căuta să facă lucruri mai bune pentru mult mai multe persoane în jurul ei. Și scopul ei final este să aducă un aer nou în ceea ce privește educația din România, fiind inspirată de modele de profesori din afară și, de ce nu, și de modele de profesori din România, pentru că avem. Deși nu se spune des asta, avem multe cadre didactice care chiar fac o treabă frumoasă și doresc să le evidențiez, atât prin cartea mea, cât și prin platformă. Am ales matematică pentru că am fost inspirată, cred că, și de părinți. Ei au iubit matematica. E un domeniu nu tocmai ușor, deci e un domeniu dificil, drept pentru care am simțit că s-ar putea să conteze un pic mai mult viziunea mea în acest domeniu și, mai mult decât atât, am avut mare onoare de a întâlni cadre didactice care aveau coloană vertebrală, cadre didactice pe partea de matematică care aveau anumite trăsături comune și trăsăturile acelea erau bune, drept pentru care am găsit în ele un model. Și m-am dus pe urma acelui model, așa că mi-am dorit să fiu un profesor care schimbă ceva în mai bine. Probabil că am ajuns aici la fel ca orice omuleț care își dorește să descopere mai multe și își dorește să găsească diverse căi prin care să aducă soluții în ceea ce privește propria persoană, pentru că am căutat foarte mult să aduc soluții la persoana mea, care ulterior am descoperit că sunt soluții și pentru cei din jur. Și atunci am ajuns aici, cred că ca și rezultat a tot ceea ce mi-am dorit să fac în viață și cred că undeva în mintea mea mi-am dorit foarte mult să ajung să comunic cu oamenii, de pentru care, da, sunt acum în fața unui microfon. Cea mai frumoasă formă de frumusețe, aș putea spune, pentru că în misiunea mea, în ceea ce aleg să fac zilnic, este să găsesc binele și frumusețea din oameni care uneori e uitată. Și atunci dorința mea cea mai mare este să le descoper lor, astfel încât ei să poată înmulți ceea ce văd eu frumos în ei și să poată dezvolta, de ce nu. Așa, în momentul de față dezvolt o platformă educațională împreună cu soțul meu. El se ocupă de partea de pagini și tot ce ține de partea de programare. Eu mă ocup de partea de a cunoaște oameni, a lua interviuri, de informațiile care țin de fapt de educația holistică, așa cum o vedem în afara țării. Mai mult decât atât, în momentul de față lucrez cu profesori care doresc să facă ceva mai diferit la clasa lor și lucrez cu studenți care, fie o parte din ei vor fi profesori, fie au în momentul de față întrebări pe partea de matematică și vor să scape de teama examenelor sau teama de matematică în general. Deci lucrez cu studenți și cu profesori sau viitori profesori la ora. Îmi doresc foarte mult ca această platformă să reprezinte o sursă importantă de resurse la nivelul întregii țări. Ea va avea posibilitatea de a fi vizualizată și de către străini pe viitor, odată cu trecerea timpului. Și îmi doresc să ajut la urcarea României pe o treaptă destul de înaltă în ceea ce privește educația. Îmi doresc să știe și românii că mintea lor e importantă și că pot să o folosească într-un scop util. Îmi doresc să știe și românii că sunt importanți și când zic că sunt importanți, spun asta în contextul în care vreau să accentuez foarte mult valorile lor bune. Pentru că
Și un român poate ajunge unul din cei mai buni neurochirurgi ai lumii. Și un român poate să ajungă unul din cei mai buni pictori ai lumii și un român poate ajunge unul din cei mai buni sculptori sau unul din cei mai buni matematicieni sau scriitori sau tot ce vă doriți și benefic pentru viitor și pentru viitorul copiilor voștri. Pe scurt, mi-ar plăcea foarte mult ca românii să reușească și eu, la rândul meu, să reușesc să împletesc valorile umane pe care caut să mi le sădesc sau pe care le dezvolt în continuare, astfel încât pe viitor să credem cu adevărat că suntem importanți pentru planetă și să nu mai avem senzația asta că nu schimb eu nimic, că poate schimbi. Adică poate pentru cineva ești model și nu știi că se poate întâmpla. De ce să nu faci acea persoană să fie fericită că te-a ales pe tine ca model? Nu? Decât să-l caute pe altul, mai bine faci tu ceva cu viața ta și îți asigur și fericirea ta și a celui care te-a ales ca model. Zic și eu. Merită. Încearcă. Am încercat, e frumos, e o lume aparte, câteodată pare ideală și trebuie să recunosc că a meritat. Chiar și dacă poate părea că sunt idealistă în anumite momente, trebuie să recunosc că felul în care m-au făcut tinerii să mă simt la clasă este ceva aparte și bucuria mea sau, de fapt, dorința mea ar fi ca fiecare dintre români, de ce nu, să guste măcar puțin sau poate mai mult, sau poate mai mult decât mine, de ce nu, de ce să vă opresc eu creșterea, să guste din frumusețea pe care o avem în tinerii noștri. Pentru că ei cu adevărat vor să facă ceva bun. Și ei cu adevărat reprezintă viitorul și ei cu adevărat vor putea schimba și tind să cred că deja încep să schimbe viitorul țării în ceva mai bun. Ce este important este că, nu știu dacă neapărat o să putem opri, nu cred, dar putem să-i susținem. Și dacă și așa vrem să avem o influență, ce ar fi să avem una pozitivă și să învățăm ceea ce este bine cu adevărat sau să le oferim resurse astfel încât schimbarea pe care vor să o facă ei să fie făcută la un nivel mai bun sau mai calitativ sau mai frumos. Pentru că bine că îi avem și bine că vor schimbarea în bine și bine că au abilitățile necesare să facă asta, bine că au căutat să se dezvolte astfel încât să fie mai buni decât noi. O parte din ei chiar sunt mult mai buni decât noi și, sinceră să fiu, poate chiar mult mai mulți. N-am idee, nici nu știu dacă ar putea fi măsurat asta din punct de vedere statistic, dincolo de ceea ce spune presa, mass media sau cine mai doriți voi. Cred cu adevărat că se află mult bine în noi care, dacă lăsăm neexplorat, evident că nu se vede, da. Ce-ar fi să le explorăm? Hai să facem ceva diferit pentru că putem. Adică de ce ne-am oprit singuri? Zic și eu. Am apreciere pentru om pentru că, în ciuda dificultăților pe care le are, caută întotdeauna calea mai bună. Am apreciere, am respect față de oameni și trebuie să recunosc că am, cred că, respect. Pentru că fiecare cadru didactic caută să facă ceea ce știe mai bine, indiferent de profesorii pe care i-a avut. Fiecare părinte caută să facă ceva mai bun pentru copil, indiferent de părinții pe care i-a avut. Și fiecare tânăr la ora actuală caută să facă ceva mai bun decât ceea ce au făcut părinții sau decât ceea ce avea inițial în plan. Așadar, apreciez oamenii pentru că, în ciuda dificultăților, caută să facă ceva bun. Și apreciez dorința lor și credința lor în bine, în ciuda dificultăților pe care le au. Noi învățăm unii de la ceilalți și pentru a învăța unii de la ceilalți, asta ar însemna de fapt că sunt lucruri în noi care nu sunt în alții și urmărind diferențele, urmărind la ce sunt buni alții, putem să evoluăm și noi. Pentru că în viața aceasta cu adevărat avem nevoie de modele pentru a evolua și pentru a vedea imposibilul transformat în posibil. Cred că da. Am avut profesorul de dizertație care a fost mai mult decât, adică a fost un mentor, a fost mai mult decât un profesor de matematică, pentru că m-a făcut să văd în mine lucruri destul de interesante.
el mi-a spus, dincolo de partea de matematică: Ioana, poți să faci asta, Ioana, du-te la conferința respectivă, Ioana, fă prezentarea respectivă, fă acel articol, eu te corectez. A fost un cadru didactic care și-a făcut treaba și în clasă, în sensul de a ne preda foarte bine ceea ce aveam de învățat, dar mai mult decât atât a pus accent și pe starea de la clasă, a pus accent și pe emoțiile oamenilor și cred că enorm de mult a contat că a văzut în mine ceva ce poate nici eu nu vedeam la vremea respectivă. Adică el avea o viziune foarte mare pentru mine și eu nu mai îndrăzneam să visez atât de multe, tocmai pentru că avusesem o experiență anterioară care îmi spunea că nu e bine să visez. Dar cred că fiecare om are câte un ghid, apare o persoană în viață care îi spune că, știi, ai un traseu de urmat. Lasă ce-au fost, ai învățat de acolo anumite lucruri, du-te mai departe pentru că e nevoie să ajungi din punctul A în punctul B, vorbind de matematică. Pentru că dacă mă gândesc la mine, parcă pierd misiunea, nu știu cum să zic. Dar așa, punând accent pe ceea ce văd că se poate realiza, dă mai multă speranță. Și nici, sinceră să fiu, cred că are legătură și cu faptul că ultimele cărți pe care le-am citit, dacă e vorba, n-am ținut minte personajele, am ținut minte numai acțiunile lor și mi se pare util așa. Mai degrabă contează pentru mine, adică pentru mine contează mai mult ca oamenii să găsească în cartea mea tehnici care pot să fie folosite și să obțină rezultate frumoase, decât să-mi știe numele. Adică, nu știu dacă spusul numele, dacă cineva se duce și spune la clasă numele meu, contează atât de mult în comparație cu a aplica tehnica, așa că prefer să pun accent pe ceea ce e esențial și pe ceea ce e important și ce poate ajuta oamenii. Nu știu, numele meu nu știu cât poate ajuta oamenii. Dar, în schimb, ceea ce fac și cât de mult caut să influențez lucrurile în direcția potrivită prin a mă dezvolta pe mine cât mai mult cu putință, cred că asta contează mult mai mult. În ochii mei. La ora actuală. Cred că viața este uneori Cred cu adevărat că viața este, de fapt, un teren în care putem să ne dezvoltăm diverse abilități, în care putem să învățăm lucruri noi, în care să ne descoperim noi pe noi și cred că este un fel de șir de teste, pentru că adesea fiecare întâmplare din viața noastră ne spune la ce suntem buni sau mai puțin buni. La fel ca un test. Spre exemplu, la matematică, atunci când suntem analizați să vadă profesorul exact ce știm și ce urmează să îmbunătățim sau ce am înțeles din ceea ce am asistat la ore. Foarte interesantă întrebare. În ceea ce privește perspectiva mea, cred că evoluez atunci când mă uit și la cei din jur, văd exact unde pot să aduc o influență bună, caut să fac asta, văd cum este primită, adică analizez constant situația. Ulterior, sunt momente în care simt că e nevoie să stagnez și, de fapt, să asimilez informații. Și atunci apar ghizii. Așadar, cred cu adevărat că, din nou, se completează lucrurile. Este nevoie și noi să ne dorim foarte mult să evoluăm și cred că asta atrage la un moment dat inclusiv oamenii care să ne ajute să putem urca. Și de ce spun asta? Îmi vine acum un exemplu. Când vine vorba de un antrenor, ca echipa să evolueze, este nevoie ca antrenorul să ofere echipei ceea ce are nevoie echipa, fie încurajare, fie antrenamente mai bune, fie fizice, fie intelectuale. Cert este că există un moment în care antrenorul trebuie să tacă și echipa să-și facă numărul. Pe urmă apare din nou antrenorul care nu știu dacă neapărat echilibrează situația, dar cred că totuși armonizează lucrurile. Pe scurt, cred că avem etape în viață în care învățăm, etape în care oferim ceea ce am învățat și ulterior trebuie să învățăm lucruri noi ca să putem ajunge la un număr mai mare de oameni, poate, sau la un segment diferit de oameni. Ce nu? Pentru mine, da.
Și afirm asta în contextul în care am o experiență de viață în care și-a făcut mult prezența. Adică am simțit complet prezența lui, deși în liceu am avut eu o idee năstrușnică de a citi cei mai negri filozofii ai lumii și la final să declar că există Dumnezeu. Mintea unui tânăr, ce pot să spun, am avut și parte de rătăcire la un moment dat. Dar cert este că slavă Domnului că există Dumnezeu și că rătăcirea a fost numai la mine și Dumnezeu nu s-a rătăcit niciodată de mine, a știut exact unde sunt, a avut suficientă răbdare cu mine ca să îmi calmez năzbâtiile, ca să zic așa. Deci da, pentru mine există și am argumente foarte solide în viața mea care au dovedit că, indiferent de îndoiala mea sau indiferent de cât de mică era problema mea, dar eu mi-o imaginam dita mai problema, am simțit pe cineva aproape care mi-a dat oamenii de care aveam nevoie, mi-a oferit gândurile de care aveam nevoie astfel încât, după o anumită perioadă, să-mi dau seama că, de fapt, n-am fost niciodată singură, ci am avut un ghid extrem de bun și răbdător cu mine. Extrem de răbdător cu mine. Cert este că da, sunt recunoscătoare pentru că sunt în forma aceasta astăzi și am ajuns persoana pe care pot să zic că o apreciez la ora actuală. Faptul că astăzi sunt în fața unui microfon, pentru că în ciuda îndoielii mele din copilărie, ca să zic așa, din perioada liceului spre perioada facultății, nu știam exact cum stau lucrurile. Cel mai probabil am trecut prin noaptea întunecată a sufletului. Cert este că, revenind la motivul pentru care simt că există Dumnezeu, în noiembrie anul trecut am avut o problemă de sănătate destul de mărișoară și 3 medici mi-au spus că am trecut razant pe lângă nu știu, trecerea dintre o lume sau dintre o lume și cealaltă. Pe scurt, nu prea aveam șanse de supraviețuire. Dar, în ciuda analizelor, pot spune cu o deosebită recunoștință că seara aveam mare onoare de a discuta cu diverse cadre medicale și îmi spuneau, vezi că problema respectivă, de fapt, are legătură cu altceva. Uite, încearcă să vindeci acel lucru sau acel gând la tine și vei fi bine. Cred că cel mai bun argument este faptul că astăzi sunt prezentă aici și că ajung să mă gândesc la lucruri destul de frumoase. Adică asta pentru mine înseamnă că există Dumnezeu. Pentru că simt că și rugăciunile îmi sunt ascultate și simt că e perfect adevărat că Dumnezeu lucrează prin oameni. Pentru că dacă analizăm fiecare dintre noi cu adevărat cunoaște pe cineva care a făcut un bine și a făcut un bine pentru propria persoană. Chiar dacă uneori punem mai mult accent pe oamenii care ne necăjesc, tind să cred că fiecare dintre noi a avut parte și de oameni care au pus accent pe ceea ce avem bun și frumos în noi și cred că e de bun simț să ne gândim mai des la ei. O pot numi lumină pentru că simt că asta e nevoie să fac. Simt că este nevoie să ajut cât de mult pot oamenii, evident nu neglijându-mă pe mine, deci nu inspir la partea și nu invit oamenii la partea în care să se lase pe ei complet în scopul de a ajuta pe ceilalți. Cred cu adevărat că nu știu dacă cred, că de fapt simt că e o lumină în mine care își poate mări intensitatea atunci când fac anumite lucruri. Și atunci dorința cea mai puternică, arzătoarea mea este să mențin acea lumină pe care cred că toată lumea o simte. Uneori se simte ca un fel de
ca și lumina unei lumânări și câteodată parcă avem senzația că n-ar trebui să credem în ea pentru că e așa de mititică și cine o bagă în seamă. Cred cu adevărat că luminița aia are destinul ei și cred cu adevărat că este datoria noastră ca oameni, indiferent de job, să credem în capacitatea ei de a deschide sau de a face cunoscute diverse lucruri din jurul nostru. De ce nu? Sinceră să fiu, am un parcurs și educațional și când zic educațional dincolo de școală, am un parcurs în care cred că ambele variante sunt adevărate. Pentru că sunt momente în viață în care noi putem controla lucrurile și zic asta afirmând că noi facem o alegere care ne aduce următoare întâmplări pe baza alegerii noastre și cred cu adevărat că apar în viață momente, apar în viață persoane care ne ajută să avem un anumit parcurs. Oameni care ne ajută sau oameni care, în ciuda faptului că nu pare că ne ajută, că ne-ar împiedica, într-un mod interesant ne ajută să ne descoperim noi pe noi. Așadar, cred în ambele și cred că fiecare dintre ele se completează reciproc atunci când apare situația potrivită. Ai să ajungi să-ți depășești toate fricile pe care le ai când ești copil, pentru că în momentul în care eram copil aveam senzația că e ceva înspăimântător să fii profesor, să fii în ochii tuturor, să-ți poată spune toată lumea orice, să poată să aibă gesturi care pot durea. Și am zis că nu, niciodată nu mi-ar plăcea să fiu profesor, pentru că îi simțeam extrem de vulnerabili. Odată că nu aveau nici resursele necesare, n-aveau nici apărare, ca să zic așa, și atunci am zis, ok, niciodată profesor. Cu alte cuvinte, dacă versiunea mea din trecut m-ar asculta, deși era foarte încăpățânată, credeți-mă, dacă m-ar asculta, i-aș spune să aibă încredere în luminiță, în luminița din interiorul ei, pentru că va ajunge să vadă ceva foarte frumos de-a lungul vieții și că fiecare obstacol care apare este, de fapt, o modalitate de a se cunoaște pe sine, o modalitate de a-i cunoaște inclusiv pe ceilalți și cred că e o modalitate de a reuși să faci lucrurile mai bine. Că dacă nu avem teste și dacă nu avem teste, nu avem feedback. Dacă nu avem feedback, înseamnă că nu știm la ce suntem buni. Dacă nu știm la ce suntem buni, bâșbâim. Și dacă bâșbâim, înseamnă că nu știm, adică putem bâșbâi într-o singură cameră fără să reușim să descoperim ce se află în toată casa. Așa că versiunii mele i-aș spune să aibă încredere în bine, că binele întotdeauna își găsește o cale de a face lucrurile frumoase și să aibă încredere în proces și să deschidă ochii ca să învețe lecțiile mai din timp, da? Să nu dureze ceva ani astfel încât să-și dea seama la ce s-a referit universul în situația respectivă. Să deschidă ochii și să aibă încredere că lucrurile merg în direcția pozitivă și să nu se mai opună, că poate anumite perioade sunt mai scurte dacă își învață mai rapid lecțiile, zic și eu. Interesantă întrebare. Cum manifest realitatea mea? Cum manifestă realitatea mea? Manifest realitatea mea prin a căuta să am grijă de gândurile mele, de comportamentul meu, de acțiunile mele, pentru că sunt perfect conștientă că sunt înconjurată de oameni și cred cu adevărat că dacă oamenii vor găsi ceva frumos la mine, vor căuta să-și atribuie, nu în sensul de a fura, ci în sensul de a copia un comportament sau o vorbă bună. Și cred cu adevărat că prin acest mecanism noi evoluăm. Adică mie, spre exemplu, dacă îmi place o persoană din străinătate ca și comportament, ca și atitudine sau ca și gânduri pe care și le exprimă, faptul că mie îmi place și văd că acea persoană evoluează, automat mă determină și pe mine să evoluez. Deci, pe scurt, cred că eu personal caut cea mai în una din cele mai înalte forme de cred că, de fapt, caut să văd cum se dezvoltă mintea umană atunci când are de face cu binele, când are de face cu bunătatea și trebuie să recunosc că, datorită tinerilor, ajung să asist destul de mult la partea aceasta și, cu sinceritate, vă spun că fiecare gest, indiferent cât de micuț este de bunătate, face ca o mică floare să înflorească
sufletul chiar și a unui adult, nu numai a unui tânăr. Deci, pe scurt, cred că binele are o putere imensă și cred că nu e o naivitate să credem în bine, cred cu adevărat că e un curaj. E un mare curaj să avem um, și posibilitatea și dorința și să facem și acțiunea de a vedea mai mult bine în jurul nostru și de a pune mai mult accent pe el. Dacă și așa ne dorim să facem lucruri frumoase în lumea aceasta și să nu trăim degeaba. Cred că, de fapt, depinde de cantitatea lor, nu cred că de ce reprezintă ele. Spre exemplu, și răbdarea prea multă. Într-o sală de clasă, dacă cineva face exces pe partea de răbdare, probabil că sala de clasă la un moment dat va lua razna, în ghilimele, pentru că acei elevi au nevoie de cineva care să fie sigur pe ceea ce predă, să fie sigur, să aibă stimă de sine ridicată și să reușească să echilibreze. Cu alte cuvinte, cred că fiecare valoare umană, dacă e luată în exces, cineva îmbrățișează o singură valoare în exces, cred că nu merge în direcția potrivită. Adică și cineva care consideră că are toată dreptatea din lume, s-ar putea să nu vadă foarte multe lucruri în jurul lui. Cineva care are foarte mult curaj, s-ar putea să nu caute să asculte opinia celor din jur, pentru că va avea senzația că îi stâlcesc curajul. Pe scurt, cred cu adevărat că avem nevoie de un echilibru. Și cred cu adevărat că asta au nevoie și tinerii, de un echilibru. Și dacă îl găsesc în școală sau acasă, pentru ei e o mare dorință din lumea aceasta complet realizată. Deci, pe scurt, cred că avem nevoie de mult mai multe valori umane și cred că pe care să le împletim frumos, astfel încât chiar noi să fim mulțumiți de propria persoană, fie că ne trezim dimineața, fie că suntem în sala de clasă, fie că am ieșit de la ore. Adică dacă vom privi fiecare zi ca pe o oportunitate de a face ceva mai bun decât ziua anterioară, deși asta, la cât de des este folosită expresia aceasta, s-ar putea să pară ceva, nu știu, clișeic. Dar în sine nu e o meserie ușoară. Adică se spune că inclusiv 24 de ore nu rezistăm fără să ne plângem de ceva. E un exercițiu foarte greu, deși de spus pare foarte ușor. Pe scurt, cred că enorm de mult contează să vrem noi să devenim pentru noi o versiune mai bună, pentru că tind să cred că dacă nu ajunge să ne placă propria persoană, cu siguranță se vede o schimbare și în exterior. Și vrem, nu vrem, facem ceva bun. Că indiferența nu e bună. Adică dacă avem senzația că e doar viața mea și fiecare să-și aleagă cum o trăiește, nu știu dacă întotdeauna reușim să facem partea bună, dar în momentul în care am mai mare grijă la comportamentul meu, tind să cred că și alții ajung să aibă mai mare grijă la comportamentul lor. Tinerii, spre exemplu, dacă eu le ofer respect, oferă respect. De ce? Pentru că cred că ei știu un secret. E păcat să-l superi pe ăla de treabă. E păcat să-l superi pe omul de treabă. Cel care e trist tot timpul, dacă se mai supără odată, parcă, nu știu, nu contează atât de mult pentru societate. Pe scurt, dacă e vorba să transmit și un mesaj tinerilor viitorilor profesori, le recomand să fie autentici. În momentul în care dau de un tânăr care are o experiență diferită de viață de-a lor, pot asculta povestea și dacă au sfaturi sau sugestii, mai degrabă sugestii, că sfaturi dă toată lumea și nu știu cât e de bună ideea, dar dacă au sugestii, cu drag, tânărul respectiv ori le va testa, ori le-a testat deja și atunci o să meargă pe altă cale. Cert este că implicarea poate aduce rezultate bune, dar așa cum și valorile umane trebuie să fie făcute cu măsură și implicarea trebuie să fie făcută cu măsură. Ce-i prea mult strică. Nu știu dacă neapărat știu să răspund la întrebarea aceasta, dar ce pot să spun cu siguranță e că avem ceva frumos în noi. Ceva frumos care merită văzut și de ceilalți. Pentru că eu, ca și cadru didactic, în momentul în care am elevi sau studenți care se deschid în fața mea și îmi spun: uite, nu știm asta, avem nevoie să învățăm partea aceasta, pentru mine e
Pot să recunosc că e o mare onoare, să văd persoane că au curajul de a fi vulnerabile, au curajul de a fi ele însele, fără frica de a fi judecate. Sau, nu știu, poate simt că nu vor fi judecate. Nu pot să spun ceea ce poate fi în mintea unui alt om, dar cred cu adevărat că avem cumva capacitatea de a crea sau poate de a descoperi, nu știu cât a crea, dar avem capacitatea de a descoperi pentru că suntem înconjurați de multe lucruri frumoase care vor descoperite, adică se aude în jurul nostru, descoperă-mă și pe mine și fă și cu mine ceva bun. Cred că dacă deschidem ochii cu adevărat, vedem asta și cred cu adevărat că și fiecare cadru didactic, dacă privești într-o sală de clasă, chiar și la un copil mai timid, poate vedea ceva bun acolo. Cred cu adevărat că și un părinte care are senzația că știe atât de bine propriul copil, cred că poate învăța ceva de la acel copil. Pentru că noi avem numai doi ochi, dacă e vorba, și amândoi sunt în aceeași locație. Cred că sunt multe momente în care putem să facem bine și cred că sunt multe momente în care am putea să cunoaștem mult mai mult oamenii din jurul nostru dacă lăsăm la o parte judecata și preferăm doar să ascultăm cu scopul de a înțelege. Și cred că asta are nevoie și un cadru didactic tânăr, cred că asta are nevoie și un părinte, pentru că altfel toată lumea simte o presiune imensă pe proprii umeri, iar într-o sală de clasă sau acasă nu e vorba doar despre părinte, e vorba despre o echipă întreagă. Spre exemplu, dacă merg la ore, nu este doar partea în care eu trebuie să vin și să dau doar eu informații. Cred cu adevărat că și restul membrilor din acea sală își doresc foarte mult să se simtă importanți. Și ce înseamnă să se simtă importanți? Să simtă că de fapt ei contează. Și ce înseamnă că ei au nevoie să simtă apartenența și de fapt importanța aceasta e suficient să le adresăm întrebări cu privire la felul în care văd ei lucrurile, la felul în care văd ei un proiect. Nu o să se deschidă din prima, pentru că nu au fost toți învățați să se deschidă din prima, dar cert este că în momentul în care vor vedea că ei contează în ochii unui profesor, pe viitor vor vrea ori să devină profesori, ori să facă lucruri care să impresioneze acel profesor. Și asta nu ține de vârsta profesorului, asta nu ține de frumusețea profesorului, asta ține de autenticitatea lui, ține de sinceritatea profesorului, pentru că tinerii la ora actuală e nevoie să acceptăm că au nevoie de modele reale, au nevoie de oameni care să fie naturali, au nevoie de oameni care să le arate felul în care se parcurg diversi pași, nu doar rezultatul, ci au nevoie de oameni care să le arate procesul, au nevoie de oameni care să fie cinstiți cu ei și să le spună că, da, acolo nu e ușor, dar uite că putem găsi o soluție, acolo poate să fie ușor, acolo poate e nevoie să descoperi singur, pentru că eu nu am experiența ca părinte sau ca profesor în domeniul respectiv, dar poate cucerești tu acel teren și vii și îmi povestești și mie și facem schimb de informații. Cred că în modul acesta tinerii s-ar bucura mai mult să vină la școală și profesorii și-ar da seama că, de fapt, aveau în sala de clasă comori de care nu știau. Și comorii, dacă vă referiți la valori psihologice, sunt de acord cu voi. Dacă vă referiți la valori umane, sunt de acord cu voi. Dacă vă referiți la valori materiale, pot să zic și valori materiale fără nicio problemă, pentru că acei tineri cu siguranță pot să facă lucruri incredibile dacă vreți să vă lăsați impresionați de ele, de ei. Fiecare persoană caută să facă ceva bun pentru un om care se lasă impresionat. Nici noi adulții nu căutăm să impresionăm pe cineva care pare de piatră. Adică de ce ar căuta să facă tinerii asta? Mulțumesc frumos pentru interviu, mulțumesc frumos pentru faptul că v-ați rezervat timp ca să urmăriți ceea ce a vrut acest omuleț să spună. Ce vă doresc să fiți recunoscători și să aveți încredere în proces, pentru că nu sunteți singuri. Sunteți înconjurați de soluții, în jurul vostru levitează soluțiile, credeți-mă, nu sunteți singurii oameni care au problema respectivă, sunt mulți oameni care au trăit și înaintea voastră, care au avut de a face cu aceeași problemă, așa, și au găsit soluție. Este foarte important să aveți încredere că lucrurile o vor lua în direcția bună și veți descoperi lucruri
pe care doar prin acest proces puteți să le atingeți. Pe scurt, aveți încredere în, în luminița voastră și aveți grijă de ea să nu se stingă. Pentru că dacă aveți grijă de ea, la un moment dat o să crească în intensitate și o să vedeți că mai sunt oameni cu luminițe ca ale voastre și mai sunt oameni care au gândurile voastre și mai sunt oameni care își doresc la fel de mult să schimbe lucrurile la fel ca voi și care își doresc să găsească soluții la fel ca voi și care își doresc să se dezvolte la fel ca voi. Așadar, copilul ăla din interiorul vostru care părea că la un moment dat a tăcut, dacă începe să vorbească și să vă zâmbească, s-ar putea să fie o idee bună. Și nu vreau să fiu înțeleasă că auziți voci sau din asta. Mă refer strict la partea în care aveți un copil în interiorul vostru care s-ar bucura de adultul pe care ajungeți să-l atingeți. Gradul acela de responsabilitate și de disciplină care vă poate ridica pe o anumită scară care vă permite după aceea să faceți lucruri din ce în ce mai interesante. Pe scurt, indiferent ce lucrați, indiferent unde vă aflați, aveți încredere că puteți schimba ziua cuiva în mai bine și pentru că voi aveți încrederea asta, sunt suficiente persoane care să aibă năstrușnicul ăsta gând astfel încât să creadă la un moment dat că o să vă poată schimba și ei ziua. Pe scurt, faceți bine fără să vă așteptați la ceva în schimb pentru că apar oameni care gândesc la fel și fac și ei bine, ne așteptăm ceva la schimb. Deci o să mai dați de oameni ca voi și o să vedeți că nu sunteți singuri niciodată.